Sofia! Ce faci, Sofia? Ciao! Ciao, iubire! Ce faci? Ce faci tu acolo, ha? Te joci? Tu nu te plictisești singură, ha? Iubire, dragoste, frumusețe, dulțața mea, căpsunica mea. Ai ce dulce ești tu, mama. Iubite frumoasă, ioi, mănânc eu zâmbetul ăla, tătătă. Ce mănânc eu zâmbetul ăla frumos. Da, iubire, da, se mama, se, joacă-te, iubita mea, joacă-te, iubirile mele. Ioi, să-ți uc eu zâmbetele alea. Ioi, Doamne, Doamne, ce avem aici? O iubirică dulce. O iubirică dulce și frumoasă. Ioi, țucu, ce e frumoasă ce ești. Gașă. Iai, Doamne, să-ți uc eu zâmbetul ăla. Cine a sunat?